Salutare și bine v-am regăsit astăzi, fraților, cu Samuraiul, noul proiect în care cred eu că v-am spus într-unul din clipuri, pentru că venim cu un mare upgrade, o schimbăm motorul, revenim direct din miezul problemei. Nu mai avem filmări când am demontat, când am așa, decât de fapt începem acum filmările când suntem puțin siguri că vom reuși. Puțin, nu suntem 100% siguri că vom reuși. Noi lucrăm. Cam așa arată ansamblul ăsta. Vino, Robert, mai aproape. Avem aici un J20A de Gran Vitara, 2000 benzină mai exact, pe care am reușit să-l poziționăm așa cât de cât aici în interiorul, în compartimentul motor. Nu știm dacă motorul merge, nu știm dacă proiectul o să ajungă la cap, nu știm nimic până în momentul ăsta, știm decât că am dat motorul vechi jos și am băgat aici un motor care plutește. Uite-l. Încă sunt în macaran, nu am făcut suporții de motor, nu s-a concretizat nimic deocamdată, dar noi încercăm. Speranțele sunt. În primă fază o să ne ocupăm de suporții de motor și de cutia de viteze, pentru că am schimbat chiar și cutia de viteze. Abia apoi ne mai ocupăm de altele, dar până nu aliniem motorul, cutia de viteze, cardan, reductor, e destul de greu să spunem dacă vom reuși sau nu. Noi sperăm să da. Acum vedem ce se va întâmpla. Doamne ajută! Salutare și bine v-am regăsit, samurailor, astăzi cu noul proiect.